Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta ne vom juca Leonie joacă un Skybooking. Pentru că știu cum se instalează. Nu trebuie să căutați pe Google cum se instalează. Căutați de upgrade și pur și simplu. Eu am știut jocul ăsta, m-am jucat pe lume, am terminat-o. Gata. Deci am zis că facem acest episod ca pe canalul meu să îi eliberăm pe toți. Pentru că dacă aveți caracterele Jay altfel, adică dacă l-aveți Jay, că Jay nu e singurul care a fost captiv în sabie, nu e. La final a fost captiv în sabie să-i recupereze pe Ninja. Pe noi cum am fi. Pe Lego Kai, pe Lego Mia sau... Da, asta e Mia? Nu, Mia la nuntă, a fost la nuntă să se căsătorească cu un atacant. Deci eu trebuie, ne-a salvat pe toți, adică Jay m-a salvat pe mine și pe alții și pe maestrul nostru, că spunea la bine, asta știu povestea. Deci aici știu că eu sunt. Dar da, după aia trebuie să ne trebuiască ăla, negățătorul din ăla, o să ne coste ceva ăsta. O să vedeți că ne trebuiască, o să ne trebuiască și o să intrăm din înapoi să facem alea și după aia o să vă arăt cum le facem înapoi cele dacă... Da, și hai să ne începem acest episod, nu am vorbit prea mult și da. Deci nu m-au auzit bine. Hai, văd ce... Vrei să dau un pic mai tare dacă vreți? Auziți bine? Ok. Așa. Deci, cum vă spuneam? Aici e asta? Nu. Am mi-adus aminte că sunt niște scări. O să vă arăt. Dacă sunteți pe laptop, puteți încerca și pe laptop cum merge, dar trebuie că o să vă arăt cum se găsește ceva cu... Mă ascund. Iată. Dacă trebuie să apăsați și pe butoanele astea. Stați pe că nu trebuia să fac așa. Acum du-te. Așa, du-te. Deci, dacă nu puteți, dacă vă vedeți, puterea trebuie să o ascundeți și apoi să-l omoriți. Dar puteți face și în picioare. Și uite, dacă vă arată că ăla e aici sus, adică aici sus care are pe ăsta, vă arată că faceți exercițiu, adică un exercițiu, dar în aer. Dacă reușesc, uite, ați văzut Jitsu sau Art Jitsu, adică sau de. Hai că îmi dă numele la Jitsu. Arjitsu. Și asta se numește Arjitsu pentru că face un mafiot. Și dacă ți apare fugere pe aici, nu e lat. Este doar în cazul care Jay are putere, Să vă arăt unde steaua aici. Dacă vă urcați aici, vă arată o stea. Vedeți? Uitați! Vedeți? Și trebuie lead-ul ăla. Aici la care poți să treci. Trebuie să terminăm povestea. Asta e primul episod care de la început. Dar putem să lupta cu bossii. La nada care e ultimul, adică trebuie să-l... Bine, o să vedeți. Nimeresc? Gata, am nimeresc. Asta e... O să fie sfârșit. Asta e primul episod, asta facem 3 părți. Nici nu e din cap. Da. Așa m-a atacat. Ascunde-te. Vine-te pe aici. Da. Uite, dacă observați de departe. Nu mai e. Și gata.
Am pus mie. Mai văd și la. Asta e un joc, o să fac și un episod cu jocul ăsta pe canalul meu de YouTube, adică prima parte, adică voi fac un episod pe canalul ăsta. Dar nu mai știu poate nici ceva cu Google Play, pentru că nu mai dă. Da, hai, cumpărați League-ul dacă aveți nevoie de bani, vă rămâne așa. Hai să vedem. Deci aici, 3 părți. Vreau să azi episodul 1 să recuperăm pe col. E Lego College, zic pe scurt, dar îmi place să zic col. Dacă aveți cârligul ăsta, dacă aveți bacați cu cârlig. Uite, ăsta e bossul, apropo. Luptați și cu trebuie să vă luptați cu bossii. Acum la o luptă. Păi dacă aveți un lunceac de-a lui, un lunceac din ăsta, puteți face zidul ăsta. Apăsăm pe cârlig. Oare cum trebuie să apăsați? Bă, dacă vă arată ceva cu cârlig, uitați. Dacă vă arată ceva cu cârlig, apăsați tap. Tap ăla. Asta e să-l mult pe la piratul ăla. Al aerului, pentru că așa zicem piratul cerului. Dar îi zic aer. Pentru dacă vă vedeți recordurile așa. Și că, banii. Hai că am găsit și steaua de pe el. Dar nu trebuie să faceți așa. Da? Bun, foarte bun. Asta e așa de greu. Checkpoint. Aprinde-mă. Așa. Dar trebuie să sari să apăsați pe cârlig. Da. Păi vă arăt și cum se instalează toate jocurile cu Lego. O să dureze mult până îl luăm pe col. Pentru că nu-mi placă. Lag. Wow. Ați văzut ce lag a fost? Wow. Stai un pic, băi. Am greșit. De-aia să mă duc așa. Trebuie să mă întorc. Nu! Da, o să luăm greu.
Se va trebui încă... Bine, să nu... O să fac eu... Alea, acele planțe de ale mâine. Dar nu contează dacă n-am la scenele astea. Oricum mai le luăm și mai pot să mai... Aici e respawn-ul. Aici nu... Mărca, puta! Hai, cam zis. Vreau să trebuiască cățărătorul. Aici am stat decât aici sunt creștile. Acum urmează să luăm pe col. Bun. Să terminăm doar 3 dacă nu putem să luăm. Asta va fi greu. Easy. Mamă, așa de puțin. Dacă vede că e albastru, nu vede nimic. Dacă vede că e roșu, nu ne vede. Așa. Hai să fac și eu. Aoleu, ce voce are! Mamă, ce voce are, mă! Bun, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați butonul de like, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați butonul de like,